Centrul de copii și juniori de la CS Mioveni este pe drumul cel bun, a declarat Constantin Stancu. Investițiile care au început din acest an și vor continua în 2013 vor asigura o bază materială excelentă pentru copii și juniori. În momentul acesta, procesul de instruire deja s-a îmbunătățit datorită faptului că am avut un teren pe care am putut să ne susținem activitatea. Pentru viitor încercăm ca să mai aducem copii și nu numai din Mioveni, ci din alte localități, pentru ca să putem să avem o bază de selecție așa cum trebuie să fie la un centru de copii și juniori, pentru ca să putem să facem și să creăm niște grupe și nu numai grupe de copii și juniori, ci și să putem să creștem copii de valoare pentru echipa mare și nu numai pentru echipa mare și pentru alte cluburi care vor dori ca să cumpere jucători, să ia jucători de la noi. Șeful Centrului de Copii și Juniori, Constantin Stancu, consideră că sunt speranțe ca în câțiva ani CS Mioveni să aibă fotbaliști la un nivel ridicat. Eu sper ca în 2-3 ani de zile Centrul de Copii și Juniori să arate așa cum ne dorim noi și cum am discutat împreună cu domnul primar, conducerea clubului, cu cei din Consiliul de Administrație și sperăm să fie un centru foarte puternic. De fapt, ne dorim să fie cel mai puternic centru de aici, din zona noastră. Clubul din Mioveni a demarat tot în acest an și o colaborare cu ACS FC Dănuț Coman, lucru de asemenea demn de menționat în contextul în care această școală este văzută foarte bine, inclusiv la nivel național.